mișcă butonul sus? Da. Ok. Bani aici, pentru zrei la computer. Hai să desfacem bani pentru că este de ce. Bani aici, 250 de ui, 5.000 gram pe gram bere, zilnic, pagină, surpade nememorativă, registrare cu tolantă. Vedeți că e cu tolantă, nu e tolantă. Ia mai citești. Am e de la Santos. Abia ne-am uitat și deja mi-a crescut până sub braț. Vedeți? Păi. Hai să-l băgăm înapoi și să ne mai distrăm cu el. Așa. Ce tot faci? Ăsta e săpun. Ce facem, domnule? Ne tragem de șireturi. Da, ne tragem de șireturi.